Bine ne-am regăsit, dragi prieteni, în această frumoasă zi de vară, chiar dacă este început de toamnă, este 1 septembrie. Astăzi discutăm despre recordul cu drone ucrainene. Este cel mai mare atac cu drone ucrainene lansate de până acum deasupra Rusiei. De asemenea, discutăm despre faptul că Rusia a redistribuit mai multe unități din direcția Pokrovsk către Kursk. Cu toate acestea, avansul rusesc în direcția Pokrovsk continuă, din păcate. Voi încărca imagini care ne arată acest lucru în ultimele 4 săptămâni. Analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului indică faptul că operațiunea forțelor de apărare din regiunea Kursk a pus presiune operațională asupra operațiunilor rusești în fiecare sector al războiului și că este posibil și foarte probabil ca Rusia să fi redistribuit unități de rezervă din direcția Pokrovsk către regiunea Kursk. Comandamentul militar rusesc s-ar putea să fi redistribuit unități de rezervă menite să consolideze operațiunile ofensive prioritare ale Rusiei în direcția Pokrovsk pentru a se proteja împotriva operațiunii ucrainene din regiunea Kursk, ceea ce indică faptul că presiunea operațională din partea forțelor de apărare ucrainene din regiunea Kursk afectează operațiunile rusești în fiecare sector în întreaga zonă a ostilităților. Revizuirea amintește că surse ruse, inclusiv utilizatorii de rețele sociale, au susținut în perioada 14-17 august că cel puțin o companie a brigăzii 15 de infanterie mecanizată rusească, potrivit 2AK, care este Agenția Centrală de Informație a Rusiei, a fost redistribuită din direcția Pokrovsk către regiunea Kursk. Unele surse deschise, rusești și ucrainene, au declarat de asemenea că elemente ale brigăzii a 15-a de infanterie mecanizată au fost redistribuite în regiunea Kursk. În același timp, elemente ale brigăzii a 15 au fost implicate în operațiunile ofensive rusești în direcția Pokrovsk. Institutul pentru Studiul Războiului a înregistrat rapoarte despre elementele acestei brigăzi care operează la est de Pokrovsk de la mijlocul lunii august până în prezent. Pe 19 august, organizația OSINT Evocation a declarat că Rusia a transferat și elemente ale brigăzii 1 de infanterie mecanizată, Slave, corpul 1 de armată a Republicii Populare Donetsk, din direcția Donetsk în regiunea Kursk, iar la sfârșitul lunii iulie, până în august 2024, Institutul pentru Studiul Războiului a înregistrat declarații conform cărora elemente ale brigăzii au operat în direcțiile Toretsk și Pokrovsk. Redistribuirea elementelor limitate ale brigăzilor 15 și 1 de infanterie mecanizată nu va avea un impact imediat asupra situației pe câmpul de luptă în direcțiile Pokrovsk sau Toretsk, deoarece aceste forțe sunt mici. Ziua 921 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 1 septembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 616.300 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care peste 1350 de militari, 10 tancuri, 24 de blindate și 22 de piese de artilerie. În ultima vreme, Ucraina a dezvoltat o adevărată industrie de producere a dronelor de diferite tipuri și modele, devansând Rusia la acest capitol. Specialiștii din domeniu prognozează că până la sfârșitul anului, Ucraina va copleși Rusia cu astfel de atacuri. Unul dintre aceste atacuri a avut loc chiar azi noapte. Este doar începutul sfârșitului pentru Rusia. Un număr record de drone ucrainene au atacat 15 regiuni din Rusia. Rușii au raportat că în noaptea de 1 septembrie, regiunile lor au fost atacate de 158 de drone de tip aeronave. Sursa: Ministerul Apărării al Federației Ruse. În mod tradițional, armata rusă a raportat că a doborât toate dronele, în timp ce videoclipuri cu incendii în multe zone sunt distribuite pe rețelele de socializare. Noaptea, 46 de drone au fost distruse și interceptate pe teritoriul regiunii Kursk. 34
peste teritoriul regiunii Briansk, 28 peste teritoriul regiunii Voronej, 14 peste Belgorod, 8 peste teritoriul regiunii Riazan, 2 peste Moscova, chiar peste Moscova, 7 peste regiunea Moscovei, 5 peste teritoriul regiunii Kaluga, 4 peste teritoriul regiunii Lipetsk, 3 peste teritoriul regiunii Tula. Încă 2 drone ar fi fost doborâte peste teritoriile regiunilor Tambov și Smolensk, câte unul pentru teritoriile regiunilor Oriol, Tver și Ivanovo. Reamintim că în noaptea de 1 septembrie, în timpul unui atac masiv cu drone ucrainene asupra regiunilor rusești, au fost atacate 2 dintre regiunile Moscova și Tver, precum și rafinăria de petrol din Moscova. Așadar, Rusia va avea de înfruntat tot mai des și tot mai mult astfel de atacuri cu drone trimise în roiuri pentru a slăbi continuu Rusia până la înfrângerea capacităților ei și limitarea complexului economico-militar. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.